Bine v-am găsit! Dacă data trecută ați văzut cum mi-am montat compostorul și cum încerc să obțin un humus foarte bun pentru această mică curte, astăzi am rămas dator să vorbim despre ce înseamnă frunzele, de ce nu sunt de acord să se adune și să se dea foc. Frunzele, în momentul în care pomii sunt în vegetație, sunt un etalon pentru a identifica anumite probleme pe care le are pomul. Dacă, de exemplu, avem monilioza, se poate vedea mai puțin pe frunză, dar în cazul meu, cum am spus și data trecută, la meri am putut să îmi determin că am rapă. Dacă aveam păinare, același etalon prin frunze îl determinam. În aceste frunze nu rămâne boala așa cum se spune și ca să facem o paralelă, ce ar însemna să avem 4-5 hectare de livadă și noi să începem să adunăm frunzele într-un loc, să le dăm foc sau să facem gropi. Vă dați seama câte gropi ne trebuie pentru a le îngropa. Gândiți-vă doar că în livezile mari nu ai cum să procedezi astfel. E aproape imposibil, sunt costurile foarte mari. În clipul de astăzi o să vedeți cum adun eu frunzele. Nu sunt de acord să rămână în zona trunchiului aceste frunze. Aceste frunze, pe lângă faptul că ele cad în zona trunchiului, ele pot menține umiditatea și acolo se pot dezvolta anumite boli. La nivelul coletului, odată ce coletul sau baza trunchiului o avem cu probleme, atunci pomul tinde să ducă la pieire. Dar asta nu înseamnă că din cauza bolilor din frunze duce pomul în asemenea stadiu de a pieri. Nu e vorba nici de cum de așa ceva, doar singurul inconvenient pentru care frunzele rămâne acolo sunt într-o cantitate destul de mare, cade la nivelul coroanei. Fiind un strat destul de gros, acolo se pot crea anumite ciuperci care se pot hrăni cu scoarța copacului mort. Cam asta este logica mea, drept pentru care o să vedeți cum strâng frunzele din zona trunchiurilor, dar nu le adun pentru a le composta, căci cantitatea este destul de mare, cel puțin la mine, și ar necesita un timp îndelungat, așa cum știți, nu prea am timp. Așadar, frunzele le scot din zona trunchiului, pentru că în zona asta am și unele fructe care acestea sunt într-adevăr bolnave de monilioză, care acestea într-adevăr pot crea probleme pe viitor pomilor. Din aceste fructe bolnave se poate prelungi perioada în care noi putem să avem probleme în livade. Odată îndepărtate din zona trunchiului, le pun pe rând și în momentul în care am posibilitate, trec cu sapa, cu motosapa și le încorporez în sol. Frunzele, în marea majoritate, ele se descompun destul de repede dacă sunt încorporate în sol. Umiditatea crescută din zona trunchiului poate îngheța. Dacă îngheață trunchiul respectiv, poate crăpa și atunci, odată ce a crăpat scoarța copacului, seva nu mai circulă corespunzător și atunci se formează acele șancre care duc la uscarea pomilor. Este un mit că frunzele pot dăuna pomilor pe viitor. Gândiți-vă în primul rând că vine iarna, vin timpuri geroase și atunci toate ciupercile și toate bacteriile nu mai au activitate în perioada aia, ele pur și simplu mor. Odată încorporate în sol, cu bacteriile pe care le conține solul, intră chiar până în primăvară în descompunere și în primăvară deja acele frunze sunt descompuse. Dacă frunzele sunt dăunătoare pomilor, ca și exemplu, în tocătura pe care am avut-o, le-am pus în jurul pomilor, logic și normal, am avut și câteva atacuri de monilioză. În momentul în care eu i-am pus în jurul pomilor, asta ar fi însemnat ca în anul respectiv să am un atac masiv de monilioză, în condițiile în care le-am pus deasupra solului. Gândiți-vă numai puțin că nu și are logică tot ce se vehiculează pe YouTube.
Încercați să fiți cât de cât cerebrali. De ce? Să îndepărtăm frunzele și să le dăm foc, să mai facem și dioxid de carbon, dar degeaba, în condițiile în care putem să le incorporăm foarte bine în sol. Gândiți pentru voi și acum puteți să urmăriți toți youtuberii de acolo, puteți învăța o grămadă, dar aveți grijă să cerneți aceste informații, să nu aplicați fără niciun rost tot ce se vede. Cum am spus ceva mai devreme, de dragul de a face vizualizări, haideți să facem noi, youtuberii ăștia care mai încearcă să vă dea câteva informații. Nu pot să vin mâine să fac un alt clip și poimine încă un clip doar de dragul de a face alte clipuri și a da niște informații. După părerea mea, unele sunt impertinente, fără nicio noimă, doar că am încredere că cei care mă urmăresc au puțin creier și să discearnă adevărul. Nu am nimic cu niciun youtuber care face treaba asta, nici nu mai comentez la acele clipuri, pentru că nu și are rostul. Mă amuz, dar am văzut, urmăresc și comentariile lor, am văzut că mulți aprobă. În necunoștință de cauză, cu siguranță se pot aproba anumite impertinențe de a face gropi în jurul pomilor și a încorpora acolo, balegă o găleată, două gălezi, nu puneți mai mult că o să vă ardă pomii, puneți mai puțin că e treaba bună. Bă, oameni buni, pomul din sol își ia cât are nevoie, degeaba îi pui mai mult, sau chiar dacă îi pui mai mult, el știe cât are nevoie. Tu poți să ai o găleată de mâncare în față, mănânci fix cât ai nevoie. În momentul respectiv, într-adevăr, trebuie să mănânci. Că asta încercăm să facem și noi pomilor, le dăm să mănânce, dar putem să le dăm un exces, n-are nicio treabă, el mănâncă cât are nevoie, ca și omul. Dacă vrei să faci, să ai un randament al fructelor, e logic că atunci el trebuie să consume mai mult. Dacă nu-ți face fructe prea multe, e clar că ai o problemă în sol, dar aici e o altă, cu totul o altă discuție. E vorba de aciditatea din sol, e vorba de cum îți alegi pomii pe solul respectiv, în funcție de ce zonă ai, în funcție de ce structura solului ai. N-are nicio treabă cu găleți, că nu trebuie să pui 6.000 de găleți bine fermentat, înainte cu 100 de ani, că dacă nu e cu 100 de ani fermentat, nu îți arde pomii, așa cum am spus mai devreme. Într-adevăr, există anumite substanțe în îngrășământul organic care poate deveni acid în contact cu solul, dacă și solul respectiv este acid. Dacă nu este acid, e clar că el se neutralizează cumva. Hai să avem creier, să discernem ce este mai bun după internetul ăsta, să nu mai punem botul, să ne apucăm să facem numai gropi în curțile noastre pentru a pune balegă, pentru a pune nu știu ce fermentat de 2 ani, de 6 ani, de unde zrâmele. Nu și are rostul să munciți aiurea în condițiile în care se pot face un minim de lucrări. Țineți cont de treaba asta, ne vedem la un alt clip, să nu mai vin în contraatac cu alți youtuberi ce fac clipuri zi de zi doar de dragul de a face vizualizări. Numai bine!